merg de mână pe al ceasului cadran, pe alea tinereții înfrățite de iubire, numărând în gând cadența răsfățată an de an, poposind la umbra rece zorilor ce dau de știre. Vine ora și le spune cu un ton biruitor despre cum era pe vremuri ceasul greu rătăcitor, cum plutea pe scena vieții și împărțea lumea în două, cei ce-au fost lumea în veche, cum e azi în lumea nouă. Zice și minutul vorba tot grăbindu-se pe loc, clipele de altă dată să le șteargă, să ia foc, să rămână între ele, șovăind ca niște ape, doar o punte de suspine ce se leagănă aproape. Dar secunda-i mai grăbită îi întrece și suspină, dezlușind că viața-i tristă după atâtea focuri, ploi luate în considerare în toți anii ce n-au vină. Dau de vestă împreună că vor veni timpuri noi.